Primarul municipiului Călăraș, Marius Dulce, a vorbit în cadrul unei conferințe de presă organizate la sediul PSD Călăraș despre susținerea majorării alocațiilor și pensiilor. De asemenea, edilul a prezentat lucrările aflate în derulare la nivelul municipiului reședință de județ și a vorbit despre pierderile din rețeaua de apă și deschiderea stației de asfalt. PSD-ul a fost și a rămas aproape de oameni. Și ați văzut că de fiecare dată când am fost la guvernare ne-a preocupat îndeaproape problemele oamenilor. Astăzi PSD se gândește la copiii noștri. Copiii noștri înseamnă viitor. Viitorul nostru al tuturor. PSD, așa cum ați văzut, lansează un amendament și face un amendament și o campanie prin care se adresează tuturor cetățenilor, tuturor românilor, să facă o petiție către toți parlamentarii, indiferent de culoarea politică, să susținem creșterea alocațiilor, așa cum a fost prevăzută în legea 14/2020. Drept urmare, PSD cere tuturor partidelor să susțină creșterea alocațiilor pentru copii de la 1 martie, după cum urmează. Și anume, de la 214 la 300 de lei pentru copiii între 2 și 18 ani. De la 427 de lei la 600 de lei pentru copiii sub 2 ani și copiii cu dizabilități. Chiar dacă PSD este în opoziție și nu are majoritate în Parlament, face tot ce îi stă în putință pentru a sprijini acești copii. Totodată PSD face apel la toți parlamentarii, PNL, USR, UDMR, USR Plus, să dea dovadă de umanitate și să nu pedepsească copiii. Destul au fost destul de încercați acum cu această pandemie, unde au fost obligați să stea în singurătate, să stea în mediul online. Studiile au arătat, așa cum ați văzut probabil și dumneavoastră, că deja au crescut problemele copiilor, au crescut problemele de vedere, miopie, care este foarte, foarte, foarte grea. Și atunci trebuie să avem grijă de copiii noștri. Încă o dată PSD face apel la toate partidele parlamentare ca să sprijine acest amendament și de la 1 martie să putem să dăm alocațiile, așa cum am spus, mărite. PSD-ul este preocupat nu numai de copii. PSD-ul a fost și este preocupat de seniorii noștri, de bătrânii noștri. În fiecare zi vin bătrâni la audiență și dacă avem atunci când este programată și când nu avem programate audiențele și ne spun să-i ajutăm să putem să mărim pensiile. Să se respecte legea. Și ne întreabă pe noi ce putem să facem să facem acest guvern să respecte legea. Să mărească pensiile cu 40%. Ei sunt hotărâți să se afilieze în asociații de seniori în care să dea guvernul în judecată să respecte legislația în vigoare. Noi o să-i susținem pentru că este un drept al lor și noi vom îmbătrâni și atunci vom dori și noi să ne fie respectate drepturile. Haideți să facem front comun, haideți să ajutăm aceste categorii de oameni pentru că mai devreme sau mai târziu cu toții ajungem în vârstă. Din punct de vedere administrativ, așa cum ați văzut, timpul ne permite, am mai deschis un șantier, în speță pe strada Luceafărului, ne apucăm de treabă să facem reparațiile respective. Din martie, din pe 15 martie, vom începe să dăm drumul și la stația de asfalt, vom începe cu trotuarele de pe strada Zefirului, de pe strada Luceafărului. Așa cum ați văzut, mergem în continuare și pe strada Plevna. Ne grăbim pentru că vrem să pregătim anul acesta terenul pentru viitoarele proiecte pe care le vom implementa, cum v-am spus. Vom interveni pe strada București de la Combinat până la Modelul, la limita de graniță până la prefab. Și atunci trebuie neapărat să avem această mobilitate prin cartiere în care dacă blocăm Bucureștiul să putem să ne deplasăm în siguranță prin străzile dintre blocuri și să avem descărcarea respectivă până respectiv în libertăți. Nu vom, tot am vorbit de copii, este clar că în acest buget pe anul acesta vreau să prindem 500.000
pentru modernizarea parcurilor. Așa cum ați văzut, tot timpul am spus că nu sunt de acord cu acele pietricele, parcurile unde copiii noștri se joacă în pietricele, nu sunt de acord cu aceea, de aceea am gândit să schimbăm aceste structuri și vom face în fiecare an locuri de joacă în care să fie cu tartan turnat pentru protecția copiilor noștri. Iar în rest ne pregătim pentru a interveni în forță în acest an, cu toate că, așa cum ați văzut și dumneavoastră, dacă bugetul consilierilor județene a fost diminuat cu 50% la 6% la 3%, este clar că toate aceste sume care vor veni către UAT-uri pentru cofinanțări, da, vor fi diminuate și ele cu 50%. În acest sens, deja studiem diferite programe, pentru că cu siguranță vom ajunge să contractăm un împrumut pentru a susține proiectele viitoare în implementarea lor și pentru a avea o rapiditate în execuție. Așa cum v-am spus, suntem obligați ca toate aceste proiecte europene să le încheiem până în decembrie 2023. Dacă aveți întrebări dumneavoastră pe aceste teme. V-ați gândit, domnule primar, la fel ca și Consiliul Județean, să apelați la investitori străini? Deci ușa este deschisă. Am avut discuții cu cei de la Donalam. Urmează și pe această cale poate le transmit prin dumneavoastră să mă întâlnesc și cu Tenarisul, să mă întâlnesc și cu cei de la Saint-Gobain, să vedem ce probleme au și cum putem să intervenim noi să îi ajutăm și cum poate să se implice dânsii în comunitatea noastră. Am avut discuție cu domnul Gheorghe de la Gimart pentru a dezvolta un proiect acolo. Este clar că ușa este deschisă și suntem aproape de toți investitorii. Mai mult de atât, am făcut o adresă la ASE în care aș dori să contractez și să iau în utilitate publică 50 de hectare din fostul Siderca pentru a dezvolta în viitor un parc industrial și a pune la dispoziție investitorilor aceste facilități care se prevăd într-un parc industrial pentru a dezvolta și a crea locuri de muncă. Nu, am făcut rost de numărul directorului general, am sunat într-o zi, probabil erau într-o ședință, o să revin pentru că îmi doresc ca, dacă au un program lor de dezvoltare, deocamdată, din ce am înțeles, au la Brănești și vor să rămână deocamdată acolo, iar în programul de dezvoltare caută anumite facilități și încercăm să găsim un dialog cu dâns și poate putem să aducem, pentru că din informațiile pe care le avem, ei transportă cetățenii din Călăraș și la Brănești. Da, deci nu am renunțat la acest proiect, trebuie să facem tot ce trebuie pentru a crea locuri de muncă și asta și facem. Dar societățile din Călăraș au rămas fără. Nu, societățile din Călăraș au rămas fără forță de muncă pentru că primăria în anii trecuți nu s-a implicat cu nimic. Dacă ați văzut, tot ce s-a dezvoltat în Călăraș s-a dezvoltat cu societăți din București sau de pe lângă București și atunci micile societăți care au migrat pe lângă serviciile primăriei sau în parteneriate au trebuit să renunțe la forța de muncă și atunci oamenii au nevoie de mobilitate și s-au retras în alte zone. Lucrarea la Clubul Pescarului, așa cum v-am spus, am fost obligat să forțez lucrurile, să lucrăm și iarna, că multă lume a spus de ce lucrăm și iarna. Sunt în grafic pentru că trebuie să o termin, mai am 2 luni și sunt în grafic. Dacă treceți în fiecare săptămână și mergeți, deja am ajuns, de ieri se monta toată anveloparea cu vată minerală. O să începem astăzi, dacă mâine și dacă ne permite, începe să pune plasa de pe vată. Deci lucrăm foarte rapid acolo și o să fim în termen, pentru că ne-am mobilizat, pentru că suntem obligați să terminăm acest proiect în 2 luni. Da? Dacă nu, pierdem bani, pierdem finanțarea și atunci trebuie să suportăm în fonduri proprii. Oricum este un proiect care se merge cu cofinanțare de 50%, dar pe lângă cofinanțarea de 50% am descoperit că nu erau prinse utilitățile și atunci o să depășim și această cofinanțare de 50% și din partea noastră cred că se duce undeva la 55%. Da, același lucru și pe această care vă mulțumesc, pentru că trebuie să le cer scuze cetățenilor din cartierul Măgureni, pentru că a trebuit să lucrăm în această iarnă și într-un rin foarte rapid,
pentru că trebuie să terminăm acest proiect de canalizare menajeră și pluvială din Măgureni până în luna iunie. Pentru că dacă nu forțăm lucrurile, așa cum ați văzut și v-am spus și data trecută, primăria Călărași a fost penalizată în ghilimele de către CEC, în sensul că dacă anul trecut prognozele de trageri din împrumut nu au fost îndeplinite, anul acesta am fost tot așa pedepsiți în ghilimele cu 6 milioane de lei pentru care nu ne mai dau anul ăsta decât dacă nu au alte cereri și dacă le rămâne o rezervă, atunci vom vedea spre sfârșitul anului dacă ne vor mai da banii ăștia și vor să ne dea banii tocmai anul viitor, ceea ce ne încurcă un pic în dată, pentru că pe lucrările care le-am antamat și le-au antamat în trecut și ce mai vrem să facem, avem un deficit de 7 milioane de lei, 70 de miliarde vechi. Și atunci trebuie să găsim din alte surse ca să putem să închidem acest pachet de lucrări și vom găsi resursele respective. Domnule primar, în Consiliul Județean un subiect important a fost plata pierderilor nejustificate de rețeaua de cu apa de peste 50%. Domnul consilier Dumbrava a venit cu propunerea de a se monta apometre pe verticală la intrare în fiecare loc. Ce părere aveți? Deci nu este o poveste care domnul consilier Dumbrava o spune nou sau inventează dânsul apa caldă acum. Acest experiment s-a făcut de ani de zile pe scări. Dacă sunt o parte din ele s-au aplicat la blocurile Jiu, da, unde erau anumite probleme, s-au mai aplicat și la alte blocuri pe strada Dunării, da, fostele, acum ieluri, nu mai știu cum îi spune ele, da, s-au aplicat pe scară, da, randamentul este bun, dar înseamnă costuri. Acum domnul Dumbravă trebuie să spună cine suportă aceste costuri, da, pentru că este ușor să spunem ceva ce s-a făcut și s-a demonstrat, pentru că trebuie să ducem și finanțare. Gândiți-vă că la ora aceasta sunt 22.000 de apartamente. Și faceți dumneavoastră calculul, dacă vreți să schimbăm la toate apartamentele și se punem pe scară, da? Dar acolo intervine ceva. În momentul în care un apometru nu este sau nu este circulație, sau dacă nu avem căldură pe scara respectivă, se produce condens, poate să înghețe și sunt mai multe probleme. O să întâmpinăm, pentru că cine a lucrat știe, ne-am dus și am avut reclamații că de ce îl obligăm pe cetățeanul respectiv să-și tragă în apartament, pentru că toate traseele pe care trebuie să le duci în apartament trebuie să le duci în interior și atunci condensează. Să vedeți că dacă aveți cald în casă, o să condenseze țeava de apă care circulă prin casă și dacă ai 3 camere și în configurațiile care le avem noi pe apartamente, o să vedeți că vă plimbați cu o țeavă în casă pe acolo și o să aveți condens toată ziua. Deci sunt mai complicate lucrurile, dar asta nu înseamnă că nu avem discuția. Din prima zi când am preluat mandatul, am avut discuții cu cei de la Ecoaqua pentru a diminua pierderile din diferite cauze. În cauze că este instalația veche, din cauză că probabil sunt racorduri, da, în afara contoarelor, din cauză că unii cetățeni n-au înțeles că fiind 4 inși în casă, 5 inși în apartament, nu poți să dai 2 metri și atunci trebuie să găsim o metodă de calcul. Cea mai bună metodă de calcul care am găsit-o la momentul acesta până schimbăm este de a nu mai fi proporțional pe consum plata și a fi proporțională pe apartament. Și atunci o să fiu obligăm pe fiecare să își plătească ceea ce datorează, pentru că eu care sunt cinstit și consum 15 metri pe lună, am o proporționalitate mai mare și îmi revine o pierdere mai mare, iar dacă împărțim pe fiecare apartament în speță, sunt undeva la 15 apartamente pe scară, atunci noi găsim soluția și împărțim consumul pe fiecare apartament. În felul acesta se diminuează proporționalitatea pentru fiecare. Suntem în discuții, găsim variante, sunt probleme ridicate și de cei de la case, pentru că este diferența aceasta de iarnă și de vară, prin care unii spun că udă și spălăm curtea și după aceea plătim 90% din consum și iarnă și vară, ceea ce iarna, spun oamenii pe dreptate, că nu se întâmplă, iar vara vedem că udăm în grădină și deja sunt discuții și pe această zonă. Mai ales că acum
încercăm să facem din nou discuțiile, le-am avut, dar trebuie să luăm decizia cea mai corectă și cea mai viabilă ca să putem să venim întâmpinarea cererii cetățenilor.